A lui Dumnezeu, care singur este înțelept, să fie slava prin Iisus Hristos în vecii vecilor. Amin. Și fie binecuvântați toți cei care au harul și dorința să învețe de la acest atot înțelept Dumnezeu. Evident, din Sfintele Scripturi. Pasajele biblice pentru astăzi sunt Exodul, capitolele 37 și 38, Psalmul 34, versetele 11 la 22, Proverbele, capitolul 9, versetele 9 și 10 și Evanghelia după Matei, capitolul 28. Eu mă voi opri la versetele din Cartea Psalmilor și din Cartea Proverbele. Și ceea ce voi spune, pun sub titlu Educația Sacră. Este o chemare nobilă, cea mai nobilă chemare. Psalmul 34, versetul 11. Veniți, fiilor, și ascultați-mă, căci vă voi învăța frica Domnului. Ce este frica Domnului? O sintagmă consacrată în Scripturi. Citind în pasajul de referință din Cartea Proverbele, capitolul 9, versetele 9 și 10, aflăm, începutul înțelepciunii este frica de Domnul. Adică numai din momentul în care cineva le ia în calcul pe Dumnezeu, el poate să fie cu adevărat înțelept. Pentru că o gândire care îl exclude pe Dumnezeu ca și creator, ca susținător al Universului, ca mântuitor, ca realizator a unui plan etern, nu poate să fie sănătoasă. Frica de Domnul este, spune Scriptura aici, știința sfinților. Aceasta este adevărata pricepere. De fapt, ce este aceasta? Constatarea cea mai reală pe care poate să o facă omul. Faptul că noi toți suntem păcătoși și Dumnezeu este, în primul rând, sfânt, este atributul lui fundamental care este enunțat fără încetare în jurul tronului etern, din slavă. O astfel de atitudine naște o sete de neprihănire, o dorință de apropiere de Dumnezeu, ceea ce va duce, potrivit cu ceea ce scrie în Psalm, în versetele ce urmează, la o îndepărtare de rău și o apropiere de bine. Aceasta spune Scriptura și la Proverbe, la capitolul 8, la Isaia, capitolul 1 și în multe alte texte din Scripturi. Pentru că îndepărtarea de Dumnezeu s-a produs atunci când oamenii n-au mai conștientizat prezența Lui absolută. Și spune Scriptura la Romani, capitolul 1, că în felul acela, oamenii în timp devin din cale de afară de păcătoși. De aceea este recomandat să gândim întotdeauna, mai întâi de toate, că Dumnezeu este în cer, noi pe pământ, legile sfinte El le-a dat, noi toți ajungem la judecată înaintea Lui și în felul acesta dobândim adevărata pricepere. Vreau să vă amintesc despre Solomon, care a cerut înțelepciune. Știți ce i-a zis Dumnezeu? Înțelepciunea ți este dată. Adică atunci când ai o măsură de înțelepciune, dorești să acumulezi cât mai mult înțelepciune, ceea ce înseamnă o promovare a valorilor sfinte. Exact asta spune Scriptura aici în Proverbe, în textul de astăzi. Dă înțeleptului și se face și mai înțelept. Învață pe cel neprihănit și va învăța și mai mult. Aș mai adăuga un singur gând în vederea promovării învățăturii sacre. Învățătură care, repet, pornește din momentul conștientizării lui Dumnezeu.
Scopul celor scrise a oricărei învățături este enunțat de Dumnezeu pe larg în Scripturi. El explică Moise în studiul său menționat în Cartea Deuteronom, dar se găsește și aici, în textul de astăzi, în Proverbe 34, versetul 12. Cine este omul care dorește viața și vrea să aibă parte de zile fericite? Cine îl întâlnește pe Dumnezeu, învață de la el, ajunge fericit. Acesta este scopul învățăturii sacre. Pentru că Dumnezeu, așa ca pe evrei, înainte de a-i duce în Canaan, ne-a dus pe la Sinai să-i învețe legile sale, și pe noi, înainte de a ne duce în Sfânt Împărăția Lui, mai întâi ne învață. Domnul nostru este și învățător, nu doar mântuitor. Succes tuturor în învățătura sacră!